Ce frate? Ce dracu vrei la fermă, e salahor? Prinzi farmă. E locația mea preferată. Dar mi-a iritit rău. Pentru că mă jucat cum beam așa pe aia. Am meci. Și am făcut așa de 4 ore. Decupat, decupat. Vrei de-asta, Epic, combat. Ce? Combat de la vechi. Da, vreau. Am văzut pe internet un update ăsta care AVP-uri au ceva distanță, nu mai dă one shot. Și nici... Și internet. Și nici AK-47. Și pe internet am văzut toate că poți să fuți în cură. Mamă, bă, nu mai e HK-uri M2. Vrei mini? Tocmai ce mi-am dat big. Oh, boltă. Bă, mă iubesc arma asta. Mai există pump măcar? Bună întrebare. Nu cred. Cred că pump-ul e tehnic... E tot în ăla al tău, ăla e. Aveți că ziște player cu sniper. Eu sunt sus pe sărăcia asta. Păi da, zice player cu viața acolo. Dacă vrei. Uite un player acolo. 20 e low. A, te speri. Nu ieși, nu ieși, nu ieși, nu ieși. A, bă, ia, gata, taci. Am medkit. Trăgeai, nu? Serios, acum știam eu. Ori se serios, panica, ori ăsta. Uite, bă, și te lăsai și tot fugă pe... Cu aia i-am dat hitmark. Mine am tras după el pe cei Păi, și îmi dai o palmă să fut o fleck, mă, efectiv. Te trage, amice. Sunt așa bun. Mereu băgat, da. Mi-a ieșit sufletul pe afară. Mai țin minte ce ziceam, da? Că și-a luat creatorii jocului numai cu shotgun-ul în cap și a vrut să-l scoată. Ok, Ceva. gata. Unde te-ai dus acum? O să mă băgăm pe shot-urile astea. Degeaba. Nu mai știu să mă și jocul ăsta. Eu nu pot să pun podea. Ce trage ăla? Dăm rest, că nu vine nimeni. Ai promis, eu. Ma. Tu de ce dansai acolo? Păi, să meargă... Așa se dansează la focul de tabără. Îi trag și eu din viu. Mereu băgat, da? Na, ok. Te-ai plecat. Hai, continuă alergarea. Hai până tunurile astea. Tuburile astea, pula mea, cum dracu să numim. Ia că mă duc la drop dacă... Nu... Oh my god, 16 coaie! I'm alive! I'm alive! We're good! Continuă fără mine, frate, știu că ai vrut să mă salvezi, dar nu ai putut. Da. Știu asta. Make it! Mai... Ăsta îmi dă bless. Ok, ai, merge să... Ce presie. Îți dai seama cine presie. Mergeau unii și pșuc, le-a tăsnai. Hello.
Uma foto de quatro pés, uma bolsa,